astăzi 19.2018, când începe de la ora 13, are loc ședința Consiliului Local Olpeni, ședință ordinară. Prezenta ședință a fost, constituirea acesteia a fost dispusă prin dispoziția primarului numărul 56, din 12.2018. Având în vedere că am primit toate materialele de aferente punctelor înscrise pe ordinea de zi de la comisii, putem proceda la parcurgerea punctului de pe ordinea de zi și dau cuvântul președintelui de ședință. Bună ziua! Bună ziua! 19.2018, ora 13, sunteți convocați pentru a participa la ședința Consiliului Local Olbeni, județul Bacău, unde se va dezbate următoarea ordine de zi. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea procesului verbal al ședinței ordinii Consiliului Local al Comunei Olbeni, județul Bacău, din data de 30.3.2018. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local al Comunei Olbeni pentru anul 2018. Sunteți de acord cu ordinea de zi? E cineva împotrivă? Te abține cineva? Putem începe. Ședința? Primul punct. Proiect de hotărâre privind aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare Consiliului Local al Comunei Olbeni, județul Bacău, din data de 30.3.2018. La vedere faptul că acesta a fost depus la nivelul comisiilor constitutive ale Consiliului Local Olbeni, în măsura în care sunteți de acord, dacă sunt obiecțiuni în urma materialelor consultate, vis-a-vis de materiale depuse la acest punct de pe ordinea de zi, din partea celor trei comisii? Nu sunt obiecțiuni. Să punem la vot. Sunteți de acord pentru? E cineva împotrivă? Să abține cineva? Trecem la punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local al Comunei Olbeni pentru anul 2018. Bună ziua, vă spun și eu. O să dau citire notei de fundamentare la proiectul de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al UAT Olbeni, județul Bacău pentru anul 2018. În conformitate cu următoarele prevederi legale, legea numărul 2/2018 a bugetului de stat, legea numărul 273/2006 privind finanțele publice locale cu modificările și completările ulterioare, legea educației naționale numărul 1/2011 cu completările și modificările ulterioare, legea 571/2003 privind codul fiscal cu modificările și completările ulterioare, în baza notei de fundamentare numărul 116 din 18.3.2018 a școlii cu clasele 1 Olbeni, prin care se solicită alocarea de fonduri pentru susținerea cheltuielilor de funcționare și transport pentru cadrele didactice, precum și achiziționarea unui sistem de monitorizare video pentru fiecare școală din comună, a adreselor numărul 111 din 10.3.2018, 118 din 16.3.2018 și 144 din 31.3.2018, ale Direcției Județene a Finanțelor Publice Bacău, adresa numărul 3093 din 16.2.2018 a Consiliului Județean Bacău, prin care sunt comunicate sumele defalcate din taxa pe valoare adăugată pentru drumuri și sumele din cote defalcate din impozitul pe venit și estimările orientative pentru privind sumele defalcate din taxa pe valoare adăugată și din cote defalcate din impozitul pe venit pe anii 2018-2020. Adresa numărul 225 din 8.1.2018 a Consiliului Județean Bacău, Direcția Economică și Managementul Calității, Biroul Venituri, prin care ni se comunică sumele de plată pentru anul 2018, reprezentând transferuri din bugetele locale pentru instituțiile de asistență socială pentru persoane cu handicap. Ținând cont de prioritățile de finanțare conform strategiei de dezvoltare economico-socială a Comunei Olbeni, a politicilor fiscale și bugetare, precum și a priorităților stabilite în funcționarea propunerilor de buget, asigurând dimensionarea cheltuielilor în limitele veniturilor, propunem spre aprobare Consiliului Local Olbeni bugetul general de venituri și cheltuieli pentru anul 2018 în următoarea configurație. Venituri. Veniturile bugetului local pe anul 2018 au fost fundamentate în conformitate cu prevederile legii 273/2006, actualizată, care dispune că articolul 13, cheltuielile din buget, se acoperă integral din venitul bugetului respectiv, inclusiv excedentul anilor precedenți. Veniturile totale sunt structurate după cum urmează. Venituri proprii, 751,10 mii lei.
Cote defalcate din impostul pe venit pot 0401 191.000 lei. Sume alocate din cotele defalcate din impostul pe venit pentru echilibrarea bugetelor locale, cod 040204 378.000 lei. Sume defalcate din taxa pe valoare adăugată pentru activități de școlaritate, cod 1102, învățământ, asistență socială, 952.000 lei. Sume alocate din taxa pe valoare adăugată pentru drumuri, cod 1105, 72.000 lei. Sume alocate din taxa pe valoare adăugată pentru echilibrarea bugetelor locale, cod 1106, suma de 1770.000 lei. Subvenții primite de la alte administrații, 200.000 lei. Total venituri la nivel de OAT Orben propuse a fi realizate, 4.314,10 mii lei. Capitolul cheltuieli. Fundamentarea bugetului pe anul 2018 s-a realizat pentru secțiunea de funcționare, care cuprinde cheltuieli curente pentru realizarea atribuțiilor și competențelor stabilite prin lege, cheltuieli de personal, materiale și cu prestări servicii, transferuri, asistență socială și alte cheltuieli în condițiile legii, și secțiunea de dezvoltare, care cuprinde cheltuielile de investiții. Fundamentarea cheltuielilor materiale și prestărilor de servicii s-a efectuat pe baza calculelor proprii și actelor normative specifice fiecare activități, precum și a normativelor de cheltuieli. S-a analizat necesitatea, oportunitatea și eficacitatea fiecărei cheltuieli, asigurându-se condiții normale de funcționare a instituției în condițiile unui regim sever de economie. Bugetul local al Comunei Orbeni în valoare de 4.625,10 mii lei va fi repartizat astfel. De secțiunea de funcționare, 3.200,10 mii lei, care reprezintă 56% din buget, și secțiunea de dezvoltare, 1.416 mii lei, care reprezintă 44% din buget. Repartizare pe capitol în felul în care urmează. Autorități publice, capitolul 51, cheltuieli de personal, 510210, suma de 1090.000 lei, calculată pentru număr de 13 funcționari și 14 demnitari. Subcapitolul bunuri și servicii, 510220, suma de 240.000 lei, aici sunt incluse cheltuieli de întreținere, funcționare, cheltuieli cu servicii de consultanță și asistență în contabilitate, achiziții publice, asistență și întreținere softuri, asistență și întreținere echipamente, energie electrică, din care și suma de 25.000 lei, care va fi utilizată pentru organizarea zilelor comune, de altfel va mai fi repartizată o sumă de 10.000 lei pentru celebrarea centenarului Marii Unite. Cheltuieli de capital, 411.000 lei, din care achiziție tractor plus remorcă în sumă de 111.000 lei, susținută din excedentul anului precedent, construire spațiu multifuncțional și magazin de lemne, 300.000 lei în sumă. Total capitol, cu sume alocate, 1.741.000 lei. Capitolul 56, transferul cu caracter general între diferite niveluri ale administrației, la transferul din bugetele locale pentru instituțiile de asistență socială pentru persoane cu handicap instituționalizat, capitolul 56.02.51, o repartizare jumătate de 33.000 lei. La ordine publică și siguranță națională, capitolul 51, au fost alocate pentru cheltuieli de personal 47,60 mii lei pentru un funcționar angajat pe funcția de SBSU și la bunuri și servicii 5 mii de lei care reprezintă achiziționare de obiecte de inventar specifice serviciului voluntar pentru situații de urgență. Total capitol 57,60 mii lei. La învățământ au fost alocate cheltuieli cu bunuri și servicii în sumă de 261 mii lei din care sume alocate din TVA, cheltuielile prevăzute la articolul 104, alineatul 2, litera B, D, în sumă de 186.000 lei, sume alocate din bugetul local, 75.000 lei, ce reprezintă transport cadre didactice și cheltuieli de întreținere și reparații, organizarea sărbătorii pomului de iarnă și acordarea de primii elevilor cu rezultate școlare deosebite. Asistență socială. Aici e vorba de etichetele de creșă și sume alocate pentru copii cu nevoi speciale, în sumă de 25.000 lei, și cheltuieli de capital, 185.000 lei, din care construire grădiniță cu 3 săli de grup în satul Orben, 50.000 de lei, partea noastră de cofinanțare, reabilitare și extindere corp grădiniță și construire corp școală în satul Scurta, 50.000 lei, achiziție sisteme de monitorizare video a școlilor numărul 1 Scurta și numărul 1 Orben, cu suma de 70.000 de lei, sunt cheltuieli estimative, sala de educație fizică școlară din satul Orben, 15.000 lei, construire dic pentru scoatere de sub efectul inundațiilor a obiectivului construire grădiniță
pătrăisel de grup în satul scurt, a 150.000 lei. Total capitol 621.000 de lei. Sănătate. Cheltuielile aici au fost repartizate, ca și parte de cofinanțarea OAT Orpeni, cheltuieli de capital în sumă de 100.000 de lei pentru reabilitare, extindere și dotare dispensarul uman din satul Orpeni și dispensarul uman din satul Scurta. Total capitol 100.000 de lei. Capitolul cultură, recreere și religie. Au fost repartizate cheltuieli de personal în sumă de 27.000 de lei, calculate, cheltuielile calculate în vederea ocupării postului de bibliotecar pentru cele 9 luni. Sperăm să să ocupăm și postul de bibliotecar. Cheltuielile cu bunuri de servicii, 2.000 de lei, reprezintă cheltuieli cu energia și serviciile de internet, telefonie. Și susținerea cultelor în sumă de 90.000 de lei. La solicitarea preoților parohi din Comuna Orbeni, de la cele 4 parohii, 5 de fapt, se transferă pentru cheltuielile de întreținere și reparație următoarele sume. Pentru Biserica pe stil vechi, 5.000 lei, Parohia 1 Orbeni, 30.000 lei, Parohia 2 Orbeni, 15.000 lei, Parohia 1 Scurta, 15.000 lei, Parohia 2 Scurta, 25.000 lei. Total capitol, 119.000 lei. Capitolul Asigurări și Asistență Socială, capitolul 68. Aici au fost alocate 637.000 de lei pentru cheltuieli de personal, pentru asistenții personali și centrul de zi din satul Orbeni, cheltuielile cu bunuri și servicii pentru centrul de zi în sumă de 23.000 lei, pentru indemnizații persoane cu handicap și ajutoare de încălzire, 535.000 lei. Total capitol, 1.195.000 lei. La capitolul 70, servicii de dezvoltare publică, la bunuri și servicii s-au repartizat, propus a fi repartizate 55.000 lei, reprezentând cheltuielile cu energia, întreținerea și reparațiile sistemului de iluminat public stradal. Și cheltuielile de capital, în sumă de 360.000 de lei. Aici avem 60.000 de lei pentru finalizarea planului de urbanism general, extinderea rețelei de iluminat public casnic în cele 4 puncte, strada Bradului, strada Școlii, strada Biserica Nouă, strada Silvozului și iluminatul public stradal, modernizare și extindere. Total capitol 415.000 de lei. La capitolul transporturi, capitolul 84, au fost alocate pentru întreținerea și reparațiile drumurilor publice locale 139.50 de lei și cheltuieli de capital 210.000 de lei, din care pentru achiziție unui excavator 160.000 de lei, aici e vorba de partea noastră pentru accesorii la unui excavator, 76.000 de euro sunt cheltuieli rambursabile prin GAL. Și achiziții limitatoare rutiere de înălțime, limitatoare de viteză în localitate, semne circulație rutieră, indicatoare intrare-ieșire de pe E85, sumă de 59.000 lei. Total capitol 349.50 lei. Pe total cheltuieli, bugetul local al UAT Orbeni ar fi în sumă de 4.625,10 lei, din care, din bugetul curent, 4.314,10 lei și, deci, în excedentul anilor anteriori, 311.000 lei. Cheltuieli totale pe bugetul local repartizate, pe cheltuieli de personal, 1.801,60 lei, bunurile și servicii, 725,50 lei, transfer, 32.000 lei, asistența socială, 560.000 de lei, cheltuieli de capital, 1.416.000 lei. Bugetul de venituri și cheltuieli al UAT Orbeni pentru anul 2018 va avea următoarea formă distribuită pe trimestre. Total venituri, prevederi an 2018, 4.314.10 lei, repartizate în felul următor. Trimestrul 1, 1.212,10 lei, trimestrul 2, 1.146, trimestrul 3, 1.173, trimestrul 4, 783.000 lei. Cheltuielile, total an 4.625,10 lei, repartizate pe trimestrul 1, 1.165,55 lei, trimestrul 2, 1.353,25 lei, trimestrul 3, 1.093,25 lei, trimestrul 4, 1013,05 lei. Excedentul anual al bugetului local la încheierea exercițiului financiar anterior se poate utiliza
ca sursă de finanțare a cheltuielilor de investiții, pentru acoperirea temporară a golului de casă, pentru acoperirea definitivă a deficitelor pe secțiuni. Noi l-am folosit doar pentru cheltuieli de capital, pentru investiții. Din totalul de 411.000 lei care am avut în excedentul anul anterior, 311 i-am utilizat, i-am propus să fie utilizați pentru achiziția tractorului cu remorca, pentru a rezolva digul de la Scurta, în ideea în care reușim să semnăm și contractul de finanțare pentru construirea grădinițe cu 300 de grupă în satul Scurta și 50.000 pentru limitatoare de înălțimi, semne rutiere și așa mai departe. La finele anului 2017, ce vă spuneam adineaur, excedentul bugetului local este de 411.372,98 lei, din care se propunea să utiliza 311.000 lei pentru achiziția de tractor cu remorcă la capitolul 51, construirea unui dig de protecție pentru scoaterea de sub efectul inundațiilor obiectivului construirii grădinițe cu 300 de grup în satul Scurta, capitolul 65, a unor limitatoare rutiere de înălțime, mai exact două, limitatoare de viteză în localitate, în Scurta, semne circulație rutieră, acolo unde e nevoie, și indicatoare intrare-ieșire de pe drumul național E85. Avem și sursa E, activitatea de autofinanțate. Aici venitul, bugetul de venituri și cheltuieli este configurat după cum urmează. Venituri, 380.000 lei. Repartizate trimestrul 1, 95.000 lei, trimestrul 2, 95.000, trimestrul 3, 95, trimestrul 4, 95.000 lei, repartizate în mod egal. Cheltuiel pe capitolul alimentare cu apă, rețeaua de alimentare cu apă, capitolul 70-50. Total prevedere 90.000 lei, repartizate în trimestrul 1, 22, trimestrul 2, 22.000, trimestrul 3, 23.000, trimestrul 4, 23.000. Salubrizarea, capitolul 74.05. Prevederea an 2017, 198.000, repartizate în trimestrul 1, 50, al doilea 50, trimestrul 3, 49, 4, respectiv 49. Căminul cultural Orbeni. Prevederea an 2017-2018. 8.000 de lei, repartizate în mod egal 2.000 pe fiecare trimestru. Și pășunea comunală, punem estimat venituri în suma de 84.000 de lei, repartizate în mod egal 21.000 pe fiecare trimestru. Excedentul la finele anului 2017 la sursa E este de 240.729,81 lei. Prezenta notă de fundamentare a fost întocmită în vederea înaintării proiectului de buget pe anul 2018 spre aprobarea Consiliului Local al Comunei Orbeni. O să dau citire și expunere de motive, care de fapt repetă în mare parte, nota de fundamentare. Deci, în baza prevederilor legii bugetului de stat numărul 2 pe 2018, a legii 273/2006 privind finanțele publice locale cu modificări și completări ulterioare, legea educației naționale numărul 1 pe 2011 cu completări și modificări ulterioare, legea 571 pe 2003 privind codul fiscal cu modificările și completările ulterioare, nota de fundamentare a directorului școlii clasele 1-8 Orbeni, numărul 116 din 18-2018, prin care solicită alocare de fonduri pentru susținerea cheltuielilor de funcționare și dezvoltare. Adresele Direcției Generale a Finanțelor Publice, numărul 111, 118 și 144. Adresa Consiliului Județean, numărul 3093, prin care ni se transmit sumele defalcate din taxa pe valoare adăugată pentru drumuri și sumele din cota defalcate din impozitul pe venit și estimările orientative privind sumele defalcate din taxa pe valoare adăugată și cotelor defalcate din impozitul pe venit pentru anii 2018-2020. Adresa numărul 225 din 8-1-2018 a Consiliului Județean Bacău, Direcția Economică și Managementul Calității Grobului Venitor, prin care ni se comunică sumele de plată estimate pentru anul 2018, reprezentând transferul din bugetele locale pentru instituții de asistență socială pentru persoane cu handicap, nota de fundamentare a compartimentului venituri și cheltuieli din cadrul primăriei Orbeni, elaborată în urma analizei posibilităților de realizare a veniturilor proprii, bugetul venituri și cheltuieli la OVAT Orbeni va avea următoarea formă. Venituri proprii 751.000 de lei, cote defalcate din impostul pe venit 191.000, sume alocate din cote defalcate 378.000, sume defalcate din TVA pentru activități descentralizate, învățământ, asistență socială 952.000, sume alocate din TVA pentru drumuri 72.000 de lei, sume alocate din TVA pentru echilibrare 1.770.000 lei,
subvenții de la alte administrații 200.000 lei, total venitul 4.314.000 lei. Cheltuielile au fost repartizate în următoare formă. Capitolul 51, administrația publică locală, cheltuielile de personal 1.090.000 lei, bunuri și servicii 240.000 lei, cheltuielile de capital 411.000 lei, din care achiziție tractor plus remorc 111.000, construire spațiu multifuncțional și magazie combustibil solid 300.000 lei, total 1.741. Transferul cu caracter general între diferite niveluri administrației publice locale, transferul din bugetele locale pentru Institutul de Asistență Socială pentru persoane cu handicap 32.000 lei, la Ordine Publică și Siguranță Națională, cheltuielile de personal 4.760.000 lei, bunuri și servicii 5.000 lei. Capitolul Învățământ, 261.000 lei, din care bunuri și servicii, sume alocate din TVA, 186.000 de lei, aici cu cheltuielile prevăzute la articolul 104, alineatul 2, litera B și până la D, sume alocate din bugetul local, 75.000 lei, care reprezintă transport, cadre didactice, cheltuielile de întreținere și reparații. Partea de asistență socială, etichete de grădiniță și sume alocate pentru copii cu nevoi speciale, 25.000 lei, cheltuielile de capital, 335.000, din care construire grădiniță cu 300 de grupă în satul Orben, 50.000, reabilitare și extindere corp, grădiniță și construire corp, școală în satul Scurta, 50.000 lei, achiziție sisteme de monitorizare video a școlilor Scurta și Orben, școală numărul 1 Scurta, numărul 1 Orben, 70.000 lei, sală de educație fizică școlară din satul Orben, 50.000 lei, construire DIC pentru scoaterea de sub efectul inundațiilor, obiectivul construire 3 săl de grupă în satul Scurta, 150.000 lei, total capitol 621. La sănătate sunt cele două dispensare din satele Orben și Scurta, unde au fost alocate pentru fiecare câte 50.000 lei, total 100.000. La capitolul cultură, recreere, religii, cheltuielile de personal 27.000 de lei, bunuri și servicii 2.000, susținerea cultelor 90, le-am detaliat în nota de fundamentare. Asigurări și asistență socială, capitolul 68, cheltuieli de personal pentru asistenții personal și centru de zi 6.37.000 lei, cheltuieli cu bunuri și servicii la centru de zi 23.000 lei, indemnizații persoane cu handicap și ajutoare de încălzire 535.000, total capitol 1.195.000 lei. La servicii de dezvoltare publică avem 55.000 lei pentru plata energiei și întreținere și reparații sistemului lunar public stradal și cheltuieli de capital 360.000 de lei pentru extinderea iluminat casnic și rețele iluminat stradal și planul de urbanism general. La transporturi avem pentru întreținere și reparații drumuri propuse și realizate 139.050.000 lei, iar cheltuieli de capital în sumă de 210.000 de lei, 160.000 pentru accesorii bulbă excavator și 50.000 de lei pentru limitatoare de înălțime, limitatoare de viteză în localitate, semne de circulație, indicatoare intrare și ieșire în localitate pe drumul național I-85. Total cheltuieli 4.625.000 lei, din care, după cum v-am spus, 4.314.000 lei din bugetul curent și 311.000 din excedentul anilor anteriori. Proiectul de buget al Comunei Orbeni a fost conceput și încadrat într-o viziune pe termen mediu pentru a permite continuarea politicilor publice deja finanțate în anii anteriori și pentru a conferi acestora un grad mare de realizare. S-a urmărit îmbunătățirea programării bugetare pe termen mediu și creșterea transparenței acestui proces. Față de ce alertate mai sus, vă rugăm să analizați și să dispuneți emiterea unei hotărâri în vederea bunei desfășurări activității OAT Orben. O să găsiți în materiale și o anexă vis-a-vis de punctele pe care le-am propus a le realiza vis-a-vis de întreținerea și reparațiilor drumului. E vorba de această anexă, unde cuprinde toate străzile propuse a fi balastate, reprofilate și nici nu avea nevoie. O să dau citire, dacă sunteți amare, și la proiectul de hotărâre și lista de investiții. Da. Hai să încep cu lista de investiții și după proiectul de hotărâre de ocupare. Deci lista obiectivelor de investiții pentru anul 2018 cu finanțare parțială sau integrală de la bugetul local, repartizată pentru Comuna Orben, propusă a fi realizată, a fi următoare. Capitolul 51, sunt lucrări în continuare. Am început demersurile pentru construirea spațiului depozitare multifuncțional la sediul primăriei și magazie pentru combustibil solid. Suntem în faza de achiziție publică, de achiziție, de
procedura de licitație pentru proiectul tehnic și execuție, am alocat aici suma de 300.000 de lei. E o cheltuială estimativă. Și la lucrări noi avem achiziția, propunerea de achiziție tractor și remorcă. Un tractor de 90 de cai putere și o remorcă de 7 tone. Ne-am alocat suma de 111.000 de lei din excedentul. Suma este din excedentul anului anterior, iar cea de 300 din echilibrare. La capitolul învățământ avem lucrări în continuare în următoarea formă. Construirea grădiniței cu 3 săli de grup în satul Orben, unde am alocat 50.000 lei. Reabilitare și extindere corp grădiniță și construire corp școală în satul Scurta. Aici e vorba de școala numărul 3 Scurta, da? 50.000 lei. Lucrări noi. Sistem de supraveghere video școala clasele 1-8 Scurta, unde am alocat suma de 35.000 lei. Sistem de supraveghere video școala clasele 1-8 Orben, unde a fost alocată suma de 35.000 lei. Pentru construire sala de educație fizică școlară în satul Orben, la școala numărul 1 Orben, au fost alocate 15.000 lei, doar pentru documentația tehnică care trebuie să o punem la dispoziție celor de la Compania Națională de Investiții. Și mai avem o lucrare nouă, propusă și realizată, în ideea în care reușim să construim și să obținem contractul de finanțare pentru construcția unei grădinițe cu serviciu cu 3 stări de grup în satul Scurtă și ar fi vorba despre construirea celui dig pentru scoaterea de sub efectul inundațiilor și am alocat suma de 150.000 de lei. La sănătate, asta l-am adăugat, am uitat de el. Ieri în discuțiile noastre nu l-am pomenit, niciunul. Dar fără digul ăsta nu putem semna contractul de finanțare pentru construcția grădiniței de la numărul 1 Scurta. Da. Și am alocat suma din excedentul anului anterior. Am uitat de el. Ne trebuie avem nevoie de la vizia noastră amers și întreaba tot trebuie să construim acel dig. De la Seghia Vacă. Așa, la capitolul sănătate avem lucrări în continuare. E vorba de reabilitare, extindere de și dotare de dispensar medical uman, sat Scurta, unde s-au alocat 50.000 de lei. Și reabilitare, extindere și dotare de dispensar așa, la Orben, în sumă de 50.000 de lei. La capitolul 70, la Serviciul de Dezvoltare Publică, avem în continuare finalizarea documentației pentru a planul de urbanism general și s-au alocat 60.000 de lei, atât am semnat contractul pentru avizul, pentru drumurile naționale, DN2. Documentație stufoasă de care nu putem să încheiem lucrarea. El mai trebuie. Obținut și avizat și după care să ne putem desfășura activitatea în condiții normale. Ne încurcă rău de tot lipsa acestui plan de urbanism general extins, actualizat. Avem aici extindere, modernizare, rețelei de iluminat public stradal, unde s-au alocat suma de 100.000 de lei și extindere, modernizare, rețelei de iluminat casnic pentru cele 4 străzi, pe care le-am pomenit mai devreme, suma de 200.000 de lei. Lucrări în continuare la capitolul 84, transporturi, avem acest buldo excavator cu suma de 160.000 de lei, care reprezintă doar accesoriile de lângă ceea ce finanțează GAL, unde am obținut acei 76.000 de euro când eram bursat. Și o lucrare nouă, achiziții limitatoare rutiere de înălțime, limitatoare de viteză în localitate, semne de circulație, indicatoare ieșire, intrare în localitate de pe drumul național E85, suma de 50.000 de lei. Astea sunt lucrări de investiții propuse a fi realizate în anul 2018. Sumele alocate nu sunt alocate integral. Dacă observați, la școală, la grădiniță, la cele două dispensare, partea noastră de cofinanțare e mult mai mare. În funcție de puterea bugetului local, la ora la care discutăm, am alocat cam 50% în ideea în care nici obiectivul nu să fie realizat într-un an de zile. Dar pe măsură ce o să decurgă timpul, o să alocăm sume acolo unde se fac economii, în ideea în care lucrările vor merge repede și vor ajunge, zic eu, în faza de 100% realizare, ceea ce nu cred, deși oricât de optimist aș fi, vom găsi soluții la vremea potrivită. Dar ca să putem pleca la drum, au fost alocate atât cât s-a putut, ca și procent, ca să putem pleca să demarăm lucrările. Cu două obiective suntem deja în fața de procedură de achiziție. Pe 4 martie are prima licitație loc pentru două obiective. Construirea grădiniței în satul Orben și reabilitarea școlii de la Scurta. Urmând ca după o săptămână, două, să apară și celelalte două dispensare. Și noi, intervalul ăsta de timp și cu buldo excavatorul. Le făceam pe toate odată, dar nu avem personal suficient care să-i pui în comisii la același timp, în 5 comisii. Deci asta vis-a-vis de partea de investiții. Și ca să vorbesc un pic de cheltuielile curente, care înseamnă salarii, cheltuielile de personal și întreținerea, au fost alocate, aș putea să spun,
sume pentru asigurarea cheltuielor de personal, deci salariile, nu sunt niciun fel de problemă. La ora care discutăm, am integral pe tot anul. La bunuri și servicii am fost nevoită în condiții legii să reducem cheltuielile cu cel puțin 10% și au fost reduse cu mai mult de 10% pe partea de bunuri și servicii. Pe partea de asistență socială au fost alocate sume suficiente necesare pentru salariul la asistență personal, la centru de zi, indemnizații de persoană cu handicap, ajutoare sociale, mă refer la cei beneficiari 416 pe care beneficiază de ajutoare de încălzire cu sume alocate din TVA. Aici o să mai avem o problemă pe final de an. Unii trebuie să mai alocăm un procent de 10% cheltuieli susținute de către bugetul local, ca și procent, ca și parte de cofinanțare a sumelor alocate din TVA. Nu au fost alocate. Am ținut cont de părerea școlii. Ați observat că am alocat sume de bani ca să nu, pentru plata abonamentelor, pentru plata, așa cum am discutat și în Consiliul Profesional, și am zis să alocăm 500 de lei, 5.000 de lei pentru copiii care vor avea rezultate foarte bune la învățătură, și mai exact 9,50 în sus, la toate clasele, de la 5-8, și altul ce s-a cerut pe acolo. Și plus, pentru a obține asta, cum zice, autorizația de securitate la incendii, mai avem alocați 22.000 de lei, am început-o de anul trecut, și anul ăsta încercăm să o finalizăm, pentru școala 1 Orbeni. Pentru școala 3 Scurt am obținut autorizația pentru securitate la incendii, la Orbeni mai e un lucru, pic l-a avizat la ISU. Și o obținem și pe aia. Dar trebuie să o plătim. Am plătit 50% la, pentru ceea ce s-a întâmplat ca și parte din documentație, urmând să o plătim diferența la final de, la recepția lucrării. Să dau citire și proiectul de hotărâre, după care discutăm. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local al Comunii Orbeni pentru anul 2018. Consiliul Local al Comunei Orbeni, județul Bacău, în baza prevederilor legii 273/2006, modificată și actualizată în 2011, legea 2/2018 a bugetului de stat, văzând adresele 144-111 ale Direcției Finanțelor Publice Bacău, 3093 a Consiliului Județul Bacău, Consiliul Județean Bacău, prin care se alocă sume defalcate din taxa pe valoare adăugată și cote defalcate din impostul pe venit, și expunerea de motive a primarului Comunei Orbeni, în baza articolului 38 alineatul 2 litera D din Legea Administrației Publice Locale numărul 215/2001, în temeiul articolului 46 alineatul 1 din Legea Administrației Publice Locale numărul 215/2001, hotărăște. Articolul 1. Se aprobă bugetul de venituri și cheltuieli al Comunei Orbeni pe anul 2018 în configurația prevăzută în anexa numărul 1, pe care o aveți fiecare dintre dumneavoastră în spatele proiectului de hotărâre. Articolul 2. Se aprobă bugetul de venituri și cheltuieli din activitățile autofinanțate în sumă de 380.000 lei în configurația prevăzută la anexa 1 la prezent. Articolul 3. Se aprobă bugetul de cheltuieli al ordonatorului terțiar de credite școala cu clasele 1-8 Orbeni în sumă de 221.000 lei. Am uitat să vă spun un lucru, mai ca și noutate, cheltuielile de personal de la învățământ vin direct în Inspectoratul Școlar Județean Bacău. În anterior, nu dacă ați observat, erau ale, treceau prin bugetul local, chiar dacă veneau din TVA, dar treceau, erau aprobate de către dumneavoastră. Acum cheltuielile cu personal, cu hotărâri judecători sau alte drepturi salariale pe care le au cadrele didactice, vin direct în Inspectoratul Școlar Județean Bacău. Deci școala lucrează pe partea de cheltuieli personal cu inspectoratul, pe partea banii din bunuri și servicii alocați în TVA, sunt din bugetul local. Au primit 186 plus diferența care am alocat-o noi. Pentru întreținerea mașinii, pentru combustibil, pentru plata abonamentului, nu știu ce mai acolo. Articolul 4. Se aprobă lista de investiții pentru anul 2018 conform anexei 2 la prezentul proiect de hotărâre. Lista cu obiectivele de investiții pe care aveți dumneavoastră în material. Articolul 5. Se aprobă utilizarea sumei de 311.000 lei din excedentul bugetului local din anii precedenți pentru susținerea cheltuielor de investiții ocazionate de achiziția unui tractor cu remorcă în sumă de 111.000 lei, a construirii unui dig de subscoaterea de, pentru scoaterea de sub efectul inundației obiectivului construirii grădinițe cu 3 sale de grup în satul Scurta, 150.000 lei, a unor limitatoare rutiere de înălțime, limitatoare de viteză în localitate și semne de circulație rutieră, indicatoare intrare-ieșire din localitate pe I-85, suma de 50.000 lei. Toate astea sumate ajung la 311.000 lei.
În excedentul anului anterior mai avem disponibil 100.000 lei, pe care i-am lăsat în ideea în care vom semna contractul de finanțare cu școala numărul, cu grădinița de la 1 scurtă, unde trebuie să alocăm și acolo o sumă de bani, și 50.000 de lei, care îi vom aloca în funcție de necesități, de priorități, pe măsură ce vom începe derularea investițiilor sau, eu știu, altor categorii de cheltuieli. Că putem acoperi și cheltuieli pentru goluri, acoperi temporar goluri de casă, așa cum v-am spus, dar nu-i cazul. Nu-i cazul pentru că salariile au fost acoperite, serviciile au fost acoperite, doar la investiții vom mai juca banii ăștia. Dar trebuie să le începem să vedem în ce stadiu ajungem și dacă e nevoie de ei. Articolul 6. Se aprobă alocarea sumei de 25.000 lei pentru organizarea zilelor comune urbene în condițiile impuse de legislația în vigoare. Și aici o să-mi dați voie să vă propun, chiar dacă n-am scris, dar luați-o ca și cum aș scrie eu, să o precizăm în hotărârii, domnul secretar, în cazul în care se aprobă, ca ziua Comunei Orbeni să o stabilim în a treia duminică din luna august. Noi am mai discutat-o și am discutat și cu cei care sunt plecați și afară, mai ales în străinătate, care în luna august vin cu toții acasă. Și ar fi momentul cel mai propice, nu încurcăm pe nimeni, nici Sascutul, nici o altă localitate din zona Cajile, și faceți ziua Comunii în vremea și propun a fi a avea loc a treia duminică din luna august. Și atunci, ăsta e și scop, să ne întâlnim cu toți cei care sunt plecați, că degeaba o facem într-o altă perioadă, când suntem mai noi. Noi o suprăm în treabuare, rămâneți sub atenție. Rămâne pronunțare. 2.7. Se aprobă alocarea sumei de 5.000 lei pentru premierea elevilor cu rezultate foarte bune la învățătură din clasele 5-8 ai școlilor din Comuna Orbeni. Articolul 8. Se aprobă alocarea sumei de 10.000 lei pentru pomul de iarnă pentru copiii din școlile din Comuna Orbeni. Articolul 9. Se aprobă alocarea sumei de 1.000 lei pentru familii ce aniversează 50 de ani de căsătorie. Nu avem decât două familii din ce am verificat. Una de la Orbeni și una de la Scurtă. Sperăm să se întâmple, să beneficieze de sumă. Articolul 10. Se aprobă alocarea sumei de 10.000 lei pentru achiziționare de drapele în vederea celebrării centenarului Marii Uniri. Ne-am gândit că ar fi bine ca și noi, ținând cont de evenimentul istoric care trebuie să-l sărbătorim anul ăsta, la cei 100 de ani de la Marea Unire, nu? În afara activităților care o să le avem cu școala, cu preoții, cu ce o să mai facem noi la nivel de Consiliu Local, în comună am zis să punem 100 de steaguri, că eu zic că e un lucru frumos și plăcut, da? În cont și de evenimentul care are loc. Și de fiecare dată, mai ales când e ziua 1 decembrie, vine să arborăm peste tot steagul. Adică trebuie să încercăm să-l îndrăgim mai mult. Să-l facem în prezent. Și am propus chestiunea asta. Articolul 11. Se aprobă alocarea sumei de 90.000 lei pentru susținerea culturilor după cum urmează. Sumele repartizate cele 4-5 parohii. Articolul 12. Sumele înscrise în bugetul pe anul 2018 vor avea baza legală de efectuare a acestora și vor fi stabilite prioritățile în angajarea cheltuielilor corelate cu resursele bugetare posibile de realizare. Articolul 13. Primarul Comunei Orbeni, prin aparatul de specialitate, va duce la îndeplinire prezenta hotărâre. Și articolul 14. Prezenta hotărârii va fi comunicată primarului instituției prefectului județul Bacău și va fi făcută publică prin afișare și publicată pe site-ul Primăriei Comunei Orbea. Care funcționează. Dacă v-ați vizualizat site-ul Primăriei cu accesați Primăria Comunei Orbea și o să vedeți chiar dacă este incomplet. Mai sunt multe lucruri de pus acolo, dar funcționează. Este prezent. Cu noutăți, cu ce mai facem noi pe aici. Ce să vă mai spun vis-a-vis de buget? Aștept păreri de la dumneavoastră, discuții. Am ascultat proiectul de buget în anul 2018. Acum, cred că e de acolo la comisie, dar dacă e de acord, e de acord la Comisia Economică. Da, vreau să vă anunț în cadrul ședinței din plen de astăzi că ieri, la ora 10, ne-am întâlnit cu Comisia Economică în ședință de lucru pentru a analiza materialele care astăzi urmează a fi aprobate. Am analizat și am dezbătut atât nota de fundamentare, cât și expunerea de motive prezentate de primarul Comunei Orbeni. Vreau să vă anunț că în cadrul ședinței au fost analizate toate cifrele, au fost dezbătute
s-au pus întrebări, consilierii din cadrul Comisiei Zbănoce au primit răspunsurile pe care le așteptau, așa încât la finalul ședinței vreau să vă anunț că această comisie a avizat favorabil raportul comisiei. Deci, prin urmare, Comisia Economică și-a spus cuvântul și avizează favorabil materialele prezentate astăzi pe aprobat. Mulțumesc frumos, comisarul Joachide. Suntem mari, am venit în ședința respectivă și am verificat toate datele din proiectul de buget în 2018 și lucrările care se vor efectua în continuare. Suntem foarte mândri că se face niște lucrări pentru comunitate. Suntem de acord cu cele propuse de domnul primar în legătură cu faptul că posibil anotăm. Nu avem de făcut obiecțiuni asupra comisiei juridice. Toți sunt de acord cu adoptarea bugetului respectiv. Da, permiteți? Da, comisia. Da, tot la comisia juridică. Am căzut de acord cu toții din comisie că sunt perfect clare și că domnul primar, care a fost contabil șef în primărie, a făcut un buget foarte bine echilibrat în folosul umanității din comuna noastră și cu, așa cu o voință așa pentru toți cetățenii comunii noastre. De aceea, personal, îl apreciez pe domnul primar și îl felicit pentru bugetul propus spre aprobare. Mulțumim și noi, mai aici ne în cadrul Comisiei de Cultură, tot în ședința de ieri, prezența dumneavoastră, s-a considerat faptul că toate prevederile necesare pentru a se desfășura activitate deosebită, în mod special, ocazia centenarului, care se apropie pentru anul în curs, precum și cheltuielile legate de desfășurarea sau organizarea Zilei Comunei, se justifică pentru a reîntoarce către comunitate, tinerii plecați, cum se știe în spațiul Uniunii Europene, prilej culturale, de putem întâlni, schimba idei, păreri, de ce nu, să culegem informații utile pe plan cultural pentru a respecta și pentru a proteja în continuare tradițiile, obiceiurile comunității noastre. Din punct de vedere, legat, Comisia de Cultură și-a dat avizul favorabil, apreciând efortul întregii comisii și a Consiliului Local, ca fiind meritoriu, ținând cont că cultura, în ultimul timp, pare a fi uitată. Dar, în cadrul Comisiei Locale, Consiliul Local a considerat locul deosebit de important pe care îl are cultura în comunitatea noastră. Mulțumesc frumos! Mai este cineva care... Dacă nu mai e bine, trecem la... Să o punem la vot. Care este pentru? De articole sau de tot? Per tot. Noi am studiat. Rămân la trecerea de la voastră. Acum e ce? Și eu sunt să vă mulțumesc. Ședința închisă. Și eu țin să vă mulțumesc. Vreau să vă spun că n-a fost ușor să construim asemenea buget, ținând cont de cât de multe lucruri sunt de făcut în comună și la nivelul la care putem realiza veniturile.
Dar, zic eu, împreună cu dumneavoastră și cu comisii, cu toată lumea din Consiliul Local și cu colegii din aparatul propriu, am încercat să găsim soluții, să le echilibrăm, să asigurăm acolo unde este nevoie. Și mă refer aici la cheltuieli de personal, bunuri și servicii, să nu avem probleme și nu avem probleme pe linia asta. Iar vis-a-vis de cheltuieli de întreținere, reparații și de capital, au fost alocate, zic eu, strictul necesar ca să putem funcționa și să putem demara lucrările, mai ales cele de investiții. Din cadrul PNDL, pe AFIR. Eu vă mulțumesc, sper, ne așteaptă un an greu, dar sper la final de an să fim bucuroși că ceea ce ne-am propus, am realizat. Vă mulțumesc și Doamne ajut. Mă credem de fapt și din Franțică. Astăzi, vă urcă de unul de